Cristian de la Puterea Dragostei a revenit în emisiune. De ce surprize a avut parte fostul concurent? Livian de la Puterea Dragostei a fost cel mai iubit concurent al sezonului 2, dat fiind faptul că l-a și câștigat, alături de fosta lui iubită, Bianca Comănici. Cei doi au ridicat trofeul, însă n-au rămas împreună, așa cum se așteptau toți. Ulterior, băiatul lui Nelson Mondialul și-a făcut o altă relație. Livian și noua lui iubită, Florentina, au mers în Istanbul, iar fostul concurent a trecut și prin Casa Puterea Dragostei. Toți concurenții au fost șocați în momentul în care l-au văzut, așa cum se poate observa în emisiunea de astăzi. Seara trecută, Livian de la Puterea Dragostei a făcut un live pe canalul lui de YouTube, unde a vorbit despre apariția lui în sezonul 3 al competiției, dar și câte puțin despre actualii concurenți. Nu revin în forță cu aer de superioritate, cu nu știu ce. Vă dați seama tensiuni. Tot ce am vorbit a fost foarte direct, atât la fete, cât și la băieți. Când am intrat în casă era ca la începutul sezonului 2, când eram concurenții noi cu cei vechi, Jador. Se simțea o oarecare diferență. Mi-am făcut intrarea frumoasă. Să vă văd pe voi ce ați fi făcut. Intrați în Casa Puterea Dragostei și vedeți că sunteți blocați. Aveți intrarea blocată. Ei s-au simțit în poziție defensivă, că le-am luat și pe fete la dans și am zis să reacționez, să înțeleagă că n-am venit cu gânduri, să arăt cine sunt eu. A explicat Livian de la Puterea Dragostei. Livian de la Puterea Dragostei, scandal cu Alexandra. Livian a intrat în sezonul 3 cu intenții bune, după cum a spus chiar el, fostul concurent al sezonului 2 a avut și primele concluzii. Acesta i-a spus Mădălinei ce părere are despre ea, dar a pornit și un conflict cu Alexandra. Livian, câștigătorul sezonului 2 Puterea Dragostei, a revenit în emisiune și le-a scos pe fete la dans. Livian, către Mădălina, tu ești taia mai bandită. Așa, din câte am mai putut să văd, nu falsă, dar ai actoria aia în tine. Câștigătorul sezonului 2 Puterea Dragostei o acuză pe Alexandra că vrea să îi ia susținătorii lui Cristian Comănici, după ce acesta a părăsit competiția. Livian către Alexandra, tu încerci să iei toți susținătorii lui Cristian pentru că a plecat și, doi la mână, tu n-ai fost atentă la ce am spus eu.